E pe roșu, da? Funcționează filmul. Salut, sunt Monsu de la Lab 501, iar astăzi ne-am adunat aici la sediul Evomag pentru a organiza tragerea la sorți pentru concursul Câștigă un Samsung Galaxy S4 i9500 împreună cu Lab 501 și Evomag. Așa cum știți, cu ceva vreme în urmă am pus la bătaie un Galaxy S4 dotat cu chipset Exynos Octa, deci mai precis versiunea cu 8 nuclee, să spunem așa. Pentru a intra în posesia acestui minunat telefon, trebuia să intrați pe articolul nostru, să răspundeți corect la cele două întrebări. La a treia întrebare să ne spuneți care e părerea voastră, ce preferați, Samsung Galaxy S4 sau HTC One. Iar astăzi vom vedea cine a câștigat Samsung Galaxy S4 oferit de Lab 501 și Evomag. Aici avem random.org, unde vom trage la sorți. Avem o cameră care ne filmează pe noi, o cameră care filmează doar extragerea. Vom extrage din 1743 de comentarii, mai precis toți cei care s-au înscris în concurs până pe 27 mai, la ora 12, ora prânzului. Orice comentariu inclus după acea oră nu este luat în calcul. Haidem mai să facem o extragere, să vedem. Câștigător este numărul 1680. Să verificăm dacă a răspuns corect la comentarii. Deci trebuie să pui pagina, nu știu, 33 sau ceva. Așa. 1680. Mai întâi vom verifica dacă a răspuns corect la comentarii. Hai să vedem. Următoarea. De jos și următoarea pagină este. Jos, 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 jos. Jos de tot. Ok, 34. Hai. Și noi avem la fel de multe emoții ca și voi. Este un premiu foarte, foarte interesant și chiar sunt curios cine l-a câștigat. 1680. Mai sus avem Maria Marinescu. Maria a spus 221 de candele pe metru pătrat este nivelul maxim de alb. Corect, Maria. Nucleul grafic este PowerVR GX 544 MP3. Corect, Maria. Iar telefonul ei preferat este Samsung Galaxy S4. Ei bine, Maria, felicitări! Astăzi tocmai ai câștigat un Samsung Galaxy S4 oferit de Evomag și Lab 501. Să-l folosești cu plăcere. Vom verifica, bineînțeles, comentariul după această filmare. Te vom contacta și vom aranja să intri în posesia acestui minunat premiu. Încă o dată, felicitări și nu fiți supărați cei care nu ați câștigat. Ne vom vedea la alte concursuri la 501 pentru că avem multe premii să vă oferim. O zi bună, vă salut!